Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi suntem alături aici de David. Salut! Și astăzi o să facem locații unde puteți dați jaf sau să farmați bani. Avem o categorie nouă, astăzi o să filmăm cu Roblox. Și deja începem de la prima locație. Dar avem nevoie... Întâi, să vorbim așa, astăzi am schimbat categoria, o să jucăm Roblox și de acum o să jucăm, o să filmăm numai cu Roblox, sper. Da, pentru că nu am activitate pe War Searcher Camps și am decis să mă mut pe Roblox. O să ne jucăm Emergency Hub-uri, David își cumpără o bombă, așa. Acesta este serverul nostru, dacă vreți să intrați, desigur, vă așteptăm. De la tătuțul bar jos, 0 bar jos CMR, aveți aici YouTube-ul lui, Discord-ul, da, și ce să mai zicem, hai să trecem la locuri. Da, băieții, a revenit primul loc, este aici, chiar la... nu mai bine nu ne oprim aici. Ne oprim direct la office, acolo de unde ieșim. Da. Vă opriți cel mai bine mașina, nu vă opriți direct în față. Dacă vreți să dați jaf, vă opriți aici pentru că este un loc de ieșire și intrăm și pe aici. Acesta este primul loc, puteți să intrați pe aici, aici dați jaf. Încă nu este dat, o să coleg eu banii de sus. David pune bomba, vedeți acolo. Și a dat. Nu știu ce coleg, eu coldul, stai așa. La ce ies banii? Am 2 stele deja. Și ieșim. Vedem că deja aici la Criminals îmi apare 1084. Da, mergem acum să vindem, vă arătăm și unde vindem. Eu am și un cloc la mine. Eu nu. Da, el nu. N-avem POV-ul lui David. Să vedem. Adică eu văd ce face el. O să mai bine poate băgăm POV. Da. Hai să trecem la următorul loc. Da, băiți, următoarea locație este Gas and No Food. And Golf Well. Nu, and No. N-am pățit nimic. Aceasta este chiar mai un pic mai... Opa, cred că deja s-a dat. Deja s-a dat jaf, da? Vezi. Dacă vreți să dați jaf, veniți aici să spareți că băiatul ne-a luat toți banii. Ba, mă, câți bani erau aici. Da, acesta este următorul loc. Da, din păcate n-am apucat să dăm noi jaful pentru că a venit acest băiat Rareș. Hai să trecem cu următorul. Da, băieții, am revenit. Aici puteți să spargeți vending machine, se spawnează random pe hartă. Da. Și mai avem un loc aici, nu mai dăm... Cat. Cine e în spate? Nu știu. În spate. Nu știu. Cred că era ăla. Sal. Salut, stați un pic, că ne-a oprit un băiat. Da, băieți, am revenit. Aceasta este următoarea locație. Deja și aici este dat jaf. O să... Oh, și a venit și poliția? Dau cu băiatul acesta. Ajută-mă că am urmărit și poliția acum pe mine. Și am și 3 stele. 2. Să am scăpat la limită! Nu mai scriu bară, băieți, pentru că mi este cam greu, pentru că ne urmărește poliția. David, poate. Revenim... Da, stați... Băieți, urmărire ca în filme. Ne-a lăsat poliția. Da, revenim cu următorul loc. Da, băieți, am revenit cu următoarea locație. Este tot unde este ăsta, este Ares Fuel, care este jefuit, da. Am filmat la 3, dar
S-auzea jocul extrem de tare și nu l-am mai postat. Da, aici este următoarea locație. O să fie cam scurt videoclipul pentru că nu dăm jaf nicăieri. Da, băi, am revenit și cu următoarea locație. Aici este deja dat jaf iarăși. Imposibil așa ceva, băieții. De pe... Na, venim degeaba, frate. Băieții... Incredibil, nu găsim nicăieri. Nu. Da, revenim cu următoarea locație pentru că este imposibil, nu găsim nicăieri. Am revenit la următoarea locație. Avem aici also fuel și avem și un dealer. Este și spart. Dau eu. Păi da, dar nu știu dacă este. Nu este spart. Primul, nu? Primul, da. Da, primul. Am mai spart la jewelry una. Wow, mai bine nu dădeam, fraților. 450. Este pe lângă minim. Și mi-a dispărut. Am luat minimul pentru că mi-a dispărut. Da, în fine, mi-a dispărut o bagnotă. În spate, dacă schimb poliția. Și aici avem și un dealer unde poți cumpăra arme. Putem vedea aici. Astea Și jewelry. puteți să vindeți și jewelry, da, aveți de toate. Clocul, mi-am vândut și clocul. Mi l-am cumpărat iar l-am vândut. Da, dă mai puțin bani asta. Am venit un băiat cu sniperul, cine e ăsta? Stai. Da, băi, ți-am revenit, următoarea locație este aici la Clothing Store. Este fix lângă. Ce bine că sunt pompieri, zona este blocată, nu avem voie să trecem. Pentru că nu este un roleplay. Da. Adică noi putem trece, dar facem roleplay. În sfârșit, al doilea loc, aici ne dă cel mai puțin, eu așa zic. Părerea mea, da. Oh, ba nu! Mi-a dat cel mai mult până acum $2000. Bun, bun. Așa. $2000 colectați de la Clothing Store. Aici aveți criminal, câți bani colectați când vi se scoate wanted-ul, mai atunci îi colectați. Următoarea locație este fix în față, o să filmăm drumul pentru că nu este lung. Este far shop, normal că mi-au amendă, cum să nu mi-au eu amendă. Mai avem niște probleme cu niște player pentru că Da. nu ne... Nu ne lasă să facem. Mai trebuie să oprim. Poate le mai băgăm și un ban că ne enervează. Și acum dăm jaf și aici pentru că nu este dat. Să sperăm că luăm 2500 și... băieții, 1000, bun, hai. 500 cu 1000. Bine, bun. Am luat 2000 aproape. De aici eu zic că dă cel mai bine pentru că dă câte 4 bancnote. Oriunde, orice benzinărie ce faci îți dă câte 3 sau orice ce îți dă bancnote. Cel mai greu loc de spart o să lăsăm chiar și ultimul. Unde să sperăm că nu este spart ca să putem. Da. Revenim cu următoarea, adică ultima locație. Pentru că este ultima. Așa. Da, băieți, am revenit, o să intrăm direct pentru că este poliția lângă noi. Hai. Să sperăm că nu este spartă. Pentru că apare, vă dați seama când, stai mă uit eu, e spartă. Da. Este cu roșu liniile, deci degeaba. O să mai dăm 1v1 ca să ține videoclipul mai mult. David o să fie polițistul, eu o să fiu... Aruncă-ți bomba. Aruncă-ți bomba, poliția! Acum, stai. Hai. Aruncat aici. Da, băi, o să revenim de la 1 versus 1. Salutare, am revenit aici, avem medicul, facem 1v1 cu David. Îl avem aici pe Chero. Și...
Da. Și pe David. O să fac 1 pe 1 eu cu David. Hai să începem. Du-te poziții. 3, 2, 1 și... Da, băieți, a început. Să țineți cont, eu joc de pe telefon. Cap. Mort. GG. Bine, băieți, 0. Jucăm până la 2. Hai, Chichero, așteptăm să se facă viața full sau dăm așa. Ok. Dăm, revenim când îi se încarcă viața. Da, băieții, a revenit, am decis să facem amândoi viața egal, adică el are un pic mai puțin, dar hai. Op. Mamă, mi s-a blocat. Mor. Nu. Mor, GG. Da, băieții, am câștigat 1 vs 1 cu David, i-am dat 2 la 0. Acum o să vedem dacă va vrea și Chero să facă cu David. O să revenim cu ce zice Chero. Băieții, am revenit. Aici Chero vă salută. O să facă Chero 1 vs 1 cu David. Pe poziții. Haide. 3, 2, 1 și a început. David vs Chero, veniți mai aproape ca să vă vedeți. Bun. David este low și Chero pierde. GG. Da, băieții, mă duc să mă fac medic, să-i dau riv. Da, băieții, am revenit. Da, băieții, am revenit. Hai, dăm bandaj. Ce-a zis? Mă fug eu Vreau să fac el polițist. Lasă. Ca să aibă gloanțe, nebunul. Stați un pic, cred că are nevoie de refill Chero. Stați un pic, revenit. I-am dat refill și lui Chero. Hai pe poziții, băieți. Chero, fugi. Un pic, stai. Start. Hai, dați-i. Mamă, cât de low sunt. David, cred că pierzi. Ai pierdut. Low. Mamă, hit, vere. GG. 1 HP, vezi? Da, băieți, 1 la 1. Să vedem, este decisivă. Stați un pic să-i dau și un blood las așa. Stai un pic să-ți mai dau un infusion, David. Bun, am jucat bine amândoi.
Eu nu pot să fac un vers că vreau să fac cu Chero, dar joc de pe telefon și na. Care vă jucați în merge în Hamburg, știți cum e de pe telefon. Dau și lui Chero, bă, stai așa. A adus cara. Unde vrei să te urci, Chero? În aer? Ăsta e mijlocul. Ok. Poziții. Hai, David. Tu. Așa. 3, 2, 1 și... Vai, dai. Care pe care schimbă. Bă, dar de ce nu și-a hit Chero? Chero joci cu hack, vere. Te-a omorât? Da. Dar ce nu și-a luat hit? E dat numai în cap. Da, băieții. 2-1 ți-o dat remontada, Chero. GG. Da, băieți, cam acesta a fost episodul. Aici am fost alături de Chero și de David. Nu știu ce s-a întâmplat. Dacă vreți mai multe episoade, nu uitați să dați un like și un subscribe. Pa, pa! Pa.